Salutare toată lumea, eu sunt Lavinia și astăzi o să jucăm o mapă cu Siren Head. Să nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel și să scrieți în comentarii dacă mai vreți această serie. Bun, să așteptați să se încarce. Eu o să mă joc cu frații mei, Raluca și Raul. Intră mă? Așa. Cât mai e, mă? Intrai. Păi cum intră așa? Păi și eu? Și eu? Păi și eu? A, uite că și eu intrai. Bă, nu. Gata, am intrat. Și acum iar trebuie să sparg. Bă, mă mănâncă câinele! Bă, care e bă ăsta? Bă, mă mănâncă câinele! Lavi, dă-i să puteți să spargem lucruri. Etaj, mă. Dă-i. Wow. Ciudat. Eu mă duc la casa aia. Stai, mă, să văd. Dă-i să puteți să spargem lucruri. Ia taci. Perfect. Da, dă-i, Lavi, că... Stai, mă, că vin și eu acum la voi. Mă, dă-i să puteți să spargem lucruri, că nu puteți să spargem nimic. Stai că vin la voi. Mă. Nu spune că te pusă în camera cu Sirena. Nu. M-a pus și pe Și mine. da se aude. Ia. Doamne. Sirena. Asta e. Nu. Sirena, nu are. Bă, dau puțin pe creativ. Și luați-vă... Au! Bă, frate, ce tot... Hai, mă. Muri, sigur. Mamă, și-o muri acum. Eu nu muri. Muri, m-am murit. A, gata. Teleportați-vă, stai așa. Gata, teleportați-vă la mine. Și luați-vă lumină. Păi da, dar nu dai... Și carne, fiți atenți, luați-vă carne că muriți. Păi nu dai pe lumină. Pentru că veni pe lumină. Bă, Raluca mă speriaș. Sau Raul care fu. Mă, voi unde sunteți? Uite pe... Lavi, totuși pe surnică era să mor. Mă mor. Bă, unde îs? Micuțule. Lavi, eu eram prin cer. Upsi. Nu trebuia să fac chestia asta. A pus tăganul. Granit. Bă, vezi că asta e casa mea. S-a mort tu. Mhm. Și o să fie și casa mea. Cine cucerește primul casă e cea mai tare. Am cucerit-o. Cică, ia mă, ce încet. Ia-o. Ele pe amândouă. Păi, da? Bine, apoi eu mă duc să spăl lucruri, să craftez, nu ca tine. Lavi, Ce? nu știu mă pierd. Eu până...
Bă, Lavi, asta e casa noastră, deci o fac mai bună? Bă, nu, bă, că aici e primul loc în care vine Silent, cred. Bine, mă, atunci mă duc și... Bă, dar nu știu ce are de vine repede foame. Mie nu mai îmi vine, cred. Și acum, unde o fi Silent? Lasă, bă, stâlpi în pace. Bă, ca să-ți craftezi ție ce-ți trebuie. Direct pe tine te mușcă. Mă duc. Bă, în caz de vine Silent, bare apuc să sar în apă. Hai. 1, 2, 3. Nu, nu o să fac. Bă, muri. Bă, mor. Bă. Fiu. A, bă, vezi că dacă ne aruncăm în apă, luăm efectul ăla. Să te mai pe că te arunci în apă că te ocori. Bă, și că s-ar mai te Bă, mor. Căzui în apă. Bă, vă spun să nu mai vă duceți Gata, în gata, apă. gata. Eu Frumos. sunt în casă protejată. Raule, de greșeală sări în apă. Lasă-mă, mă, că acum trebuie să craftez chestii. Bă, vezi că vă deschid A. ușa asta. Vă deschid ușa asta. Yes. Scări! Bă, mă duc sus! Eu mă duc sus Veniți prima. și voi, că de-abia făcut aici. Să putem să ne ducem în casa asta, de-abia dacă lucrezi. What? Ușa asta nu trebuie așa, trebuie să apeși mult pe ea. Dă-te! Gata. Fă-tu. Crezi că ăsta-i Silent Hill. Poți să răghetă spatele tău la vii. Dar nu. Muie. Cameră de filmat. Bă, eu lucrez aceea. Bă, vezi că când cădeți nu vă luați de menci. Ce se auzi? La mine. Păi ce se aude? Ceva. Hai, pacă, eu... Doamne, Raluca, Bă, vezi? mor. Bă, cum nu luai de menci? Haideți, bă, să-l găsăm pe Siren Head. Pă nu vine acum. Bă, hai să ne baricadăm, să ne facem o casă. Eu nu mă baricade... Poate asta. Tu baricadezi. Bă, eu plec în aventură departe. Știi, Raluca pleacă la aventură și după aia ne strigă ajutor, ia Siren Head în spatele meu. Ce vrei, câine? Mâncare? Stai că mor. Raluca... Stai, cuțu. Ăla o aleargă pe Raluca câinele. Gata, te ucid. Hai că eu sunt în aventură cu bebele acolo. Și pe mine m-a lăsat singur. Da. Să te mănânce să ai rechet. Pare să vă mănânce pe voi. Bă, Rocco, ce faci? Ce vrei? Că-mi veni alt. Așa. Acum, stai un pic. Să mănânc. Bă, plecăm. Lavi, plecăm, bă, departe. Bă, e Siren Head de spatele vostru. Nu e, bă, ce ai de mine? Bă, zi, bă, Lavi, hai, plecăm toți departe. Eu nu plec, frate, până nu vine Siren Head. Da, zice? Păi da, dar el e peste tot pentru Că că mori. se teleportează la noi. Se are de peste tot și niciunde. Bine, mă, atunci îmi fac repede o casă. Fructe de pădure. Am să iau fructe de pădure. Siren Head. Ce care a lucrat la dimineață cu fructe de pădure. Mamă.
să găsim încă o casă. Eu mă teleportez la Lavi. N-ai că nu mai te teleporta degeaba. Bă, trebuie să apară moroiul ăla, dar nu apare. Bă, moroiule, unde ești, bă? Gata, gata. Bă, cine o mai spune moroi? Să spui mie ce ai vrea. Bă, sunt în apă. N-avem mă telefon. Nu mai... Vai, tăralu că ești de vină. Bă, dar nu mai săriți în apă. Bă, eu îmi fac repede o casă. Dar de ce să nu sară în apă? Bă, moroiul ăla e moroi. Nu mai vine. De ce să nu sară în apă? Sau știi ce e, că locuiesc Bă, aici. fii atent. Acum să fie o fază din aia șmecheră, să fie Toma în spatele meu, să uită urât la mine. Dar mă întorc că mi-e frică. Bă, hai să ne aruncăm de asta. Ia, mă teleportez Mă la arunc Ra. în apă. De pe asta. Ui. Bravo, bă, bravo, bă. Ce să fac cu noapte? Pentru că când ești în apă să faci noapte. Mor. Gata, bă, mor. Ar fi bine. Tot să vede. Oh my. Gata. Apă. Da, Raluca apă. Bă, gata, mă teleportez la Lavia de ultima oară. Îmi fac o casă. Apă. Apă. Bă, Vicuțule, ești bine? Raluca! Bă, dai. Ești afară din apă. Apă. Ok, ies afară, gata, ieși. Au. Scuze. Au, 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 au. Apă. Au. Te omor dacă mai... Raluca, gata, ești de pe mapă. Nu, scuze, gata. Bravo, mă. Dimineața mă omoră pe mine. Gata, hai da. Dă-ți pe... Au, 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 au. Siren Head, că vine bă odată. Mă, unde e? ce făcură noi data trecută să vină? Așteptarăm. Păi nu așteptat. Raluca a făcut ceva. De a apărut Toma în spatele ei. Doamne Iisuse, Doamne. Ăla-i sări, trebuie în apă. Pă găsi apă de aia multă și acolo mi se pare că e Trainer Head. În apă. Păi ești nebună, răi O să pun puțin pe pauză, ne vedem după aceea. Și fac pereți. Am revenit. Eu mă uit de Siren Head. Eu mă uit de el. Oh my god. Ia uite și pe ăsta. Ce faci, mă? Mă baricadez. Eu sunt sus de tot, băie. În casa aia, mă uit de Siren Head. Uite-te și tu, vreau să... Să așa. Acum suntem în siguranță. Yeah! Da, mă. Stai că pun cu crafting table-ul. E mai sigur la Raul. Ce vezi, mă? Asta o să fie mini-conferința mea. L-ai fac! Uite un kill. Un kill. Nu e nimic, că eu fură la veteranie. Bă, a venit Siren Head. Ăla. Da. Plecă. Wow. Bă, frumos ca să se Bă, cine vrea pâine? horn. Te-am găsit în horn. Siren Head. Eu am destul. Unde e? Bă-l văzui! Și-o văzui. Eu mă uit de aici de sus. Eu de-aia zic, bă, spargeți copaci, luați lemne, că... Bă. Dar vine de ce nu se Raule, aude? dă-te să mă duc în casa ta. A, bă, frate, hai, pa... Raule! Mamă. Unde e? S-a teleportat. Mi-e frică. Eu sar aici. Bă, Unde mai e? dai din copaci ca să avem lemne. Bă, da, bă, în caz de te rupe Siren Head, să știi că te-am iubit. Bă, unde Da, unde e? Gata, pe Raul deja luară. Ăsta nu e bun la cap cu sirena lui. Mamă, deja mă luat cu prisoane, pa. Bă. Păi-l văzui, bă, după un copac, dar a dispărut. A dispărut. Bă, uite-l, bă! Unde e?
Bă-l vă zi, bă, ești prost. Bă, înseamnă... Acum să vină casa Bă. noastră. Aici că ruperea cu bătaia. Stai că fac ca cu chest. Lăsați-o și le așa. Să mă uit de el, dă-te mă. Eu mă Raul, ai deja un chest aici. Da. Nu mai face. Da, luăm. Bă, Siren Head. Unde e, oi? Auzi, eu îl văd, voi nu? Sau ce? Eu nu văd nimic, băi. Îl văd de vreo 3 ori. Oh. Explodă casa. Că... Nu, de ce mă teleportăm casa? Nu știu. Bă, ce mă speriai. Aruncați pe Raule, din mână. nu știu. Bravo ție, eu trebuie să mă uit sus de el. Mamă, ce aș vrea să fiu pe capacul ăla sus. O sau pe ăsta, pe ăștia. M-aș uita de el și nu m-ar atinge. Și să mai mănânc și eu în caz că Da, trebuie bine. să fug de el. Ăla-i să-i nu. Băi, iată-te, Gata, mor. Dă-te, bă! Bă, dacă vedeți oi să le omorâți, că să vă face bine, că să vă fac patul. oi, cine să mai ducem acum după oi? Hai, Care să mai duce? Du-te, bă, tu! mă duc eu. Da. Să vină cineva cu mine. Rău să facă casa. Da, bine. Hai, da. Ce vrei, mă? Vino. Unde? Eu te, bă, dispăru, bă. Am venit alb și sunt pe casă dacă mă prinde. Dacă te prinde... Da. Eu nu mai plec după oi, să știi. Și nu mai plec acum după oi. Raul, dacă ești jos, mă duc după oi. Să se face noapte, nu așa? Normal. Face zi, acum. Zi. Care face zi? Eu nu fac. Bine mă fac tot eu. Raule, cum poți să te urci tu pe asta? A, uite așa. Da. Uitați-vă, bă, Bă, m-aș duce după oi, da. că de vina lui Raul, că ăsta, în loc să-și facă și el un fort... Revenim. A revenit. Mă duc după oi. Și care să duce după voi, că eu nu mă duc? Eu mă duc. Dacă mă prinde Silent Hill, vă ucid. Pe voi. Păi, nu ne uciți tu pe noi. Deci să mănânc. Casa mă știa încăpată. Sper că plec și eu. Hai, bă, casa la altă, Raule. Ce care casă? Ia uite, găsăinie soare pe aici. Mă, adică alte casă? Să ne mutăm? Da. Bine. Bă, tu și ce probleme Ia-ți... Unge acum. Eu ne-au tot. Doamne, eu te și tu un câine în copac. A căzut. Fiți atenți că eu dacă l-au pe Silent Hill, vă ucid. Mă teleportez în 3 secunde la voi. Dacă l-aud pe Silent Hill. Ați înțeles? Că l-am omoară. Ia voi, nu găsesc nicio... Micuțule, mi-a fost o să fie dor de tine, hai. Bă, serios, nu găsesc nicio... Că mori. Zi, bă, unde ne mutăm? Auzi, bă, de ce se întâmplă lucruri ciudate exact când cobor și eu? Și acum să vină să hit că Bă, unde ne mutăm? în casa asta, că Bă, e mai frate. șmecheră casa asta. Bă, frate, E mai sus și e mai mic. bă, frate, cine vede mă oi pe aici? Că o oaie nu văd pe aici. Da, bă, și avem și uși. Nu văd nicio oaie când ai nevoie. Când ai nevoie. Când ai nevoie, Doamne, vezi. deci dacă vrei să faci și tu un pat, nu găsești și tu o oaie, mă? Sau blân gratis pe jos? Blon gratis. Cine vrea blon Poate blonii toți gratis. câinii le-au omorât.
Dar cine știe? Nu știam că în Minecraft există blâni. Blând de oaie. Păi nu e de aia, blâni de oaie și mai e ceva. Blâni. Aș vrea să spun ceva, dar după aia nebunesc. Ce? În casa aia albă găsi un chest. Cu o hârtie. Bă, vreau hârtie, vreau aia. O, că vin la voi. Nu sunt pe pod. A, da. Nu găsi nici o oaie, să știți. Le-au mâncat oile și au mâncat cu blană. Auzi, nu știu, poate Siren Head. Ce face butonul ăsta? La. Bă, deci nu mai gata, e omor, serios! Lavi! Nu știu că se întâmplă așa ceva. Ce ai făcut? Ai câștigat. Bă, ai câștigat. Da. Bă, helicopterul! Unde? Am venit. Tare. Și sunt în aer. Și eu la fel. Nu înțeleg ce e că... Bă, vreau și eu. Văd helicopterul. Sănătate, domnule comandant! V-am îndeplinit misiunea. De ce plutesc? Mă frică, micuțule. Bă, eu ies că... What? Bă, Micuțule, tu ești invizibil. bă, ce are? Bă, eu ies. Bă, doamne. Și cam atât a fost cu episodul de astăzi. Mișcăm Rostas. Cad. Scrieți în comentarii dacă mai vreți serii de genul. Bă, mișcăm pe la Și, acum. bă, terminarea jocul. În fine, terminarea jocul. Așa. Frumos. Să nu uitați să zdrobiți butonul de like, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel și să dați comentarii dacă mai vreți aceste serii. Și pa!